Sava Iosif. 31 decembrie 2020. 19. Pe TikTok am 3700, pe Instagram am 1070, pe Twitter am 21 și pe YouTube am 156 de subscriberi. Am postat acum ceva timp o poză împotriva bullying-ului și cred că pe Facebook are 1 milion și ceva de like-uri și pe Instagram are 400 și de like-uri. Păi în 2021 clar o să fiu mult mai sigur pe mine. Damn, boy! Damn, boy! He's thick! Boy! That's a thick ass boy! Damn! O să fiu mai slab, normal. O să fiu mai încrezător în mine și cu mai multă experiență de viață. Cât de multe? Adică anul viitor chiar vreau să investesc în mine și chiar vreau să mă redescoper complet și atunci o să convins că o să am nevoie de cât mai multe zile libere ca să gândesc, ca să fac cât mai multe activități și în care să mă regăsesc cât mai mult. Ciao. Anyway, so... Mă duc la Paris. Am avut ocazie de câteva ori și din cauza virusului nu am mai plecat. Am avut ocazie de 3 ori. Mult mai multe informații, atât din punct de vedere politic, cred că din toate punctele de vedere și cred că curajul să postez și să fac vloguri și să mă expun publicului. Prietenii mei, să petrec timpul cu ei, să fiu alături de ei și da, prietenii mei. Faptul că sunt o persoană mult mai puternică și faptul că cumva m-am dezvoltat în bine și am ajuns să contez mai mult pe mine decât pe oamenii din jurul meu. Sincer să fiu, nu știu, asta depinde de fiecare în parte, am avut foarte multe reacții la acea postare și oamenii erau foarte copleșiți, nu știu dacă a fost din faptul pentru că eu provin din un centru de plasament sau pentru faptul că eu lupt împotriva a ceva, și anume a bullying-ului. Body shaming-ul, cumva, adică pe lângă COVID, nu știu, nu m-am simțit bine, adică de la începutul anului am și vorbit cu prietenii mei, pe când eram în primul an de facultate, în semestrul 2, deja nu mai eram sigur pe corpul meu, tot timpul când vedeam persoane care arată mai bine, în general bărbați, mă simțeam cumva sub ei și în modul că nu mă simțeam bine. Și atunci încerc să lupt cu body shaming-ul, chiar dacă am slăbit, încă mă uit în oglindă și mi se pare că-s gras. Poate un tatuaj, un mic tatuaj acolo pe care nu o să-l vadă nimeni. O să fie micuț acolo ca un semn de ceva, adică să însemne ceva pentru mine. Poate o să... nu știu încă. Sunt curios. Și eu. M-am trezit. Mi-am redeschis playlist-ul și am dat drum și m-am pus înapoi la somn undeva la o oră și ceva. Evident e virusul, dar pe lângă asta acum o lună am avut o stare foarte mare de
anxietate și cumva aproape atacuri de panică, pentru că nu mai aveam timp să fac nimic. De la 8 până la 10 seara eram în fața laptopului prins cu activități pentru facultate și cumva eram foarte copleșit, mă puneam la somn foarte obosit, nu puteam să dorm pentru că aveam această stare de anxietate și a doua zi mă trezeam mai obosit, până în momentul când corpul meu și-a luat pur și simplu el o pauză și deja efectiv o zi întreagă am avut febră, nu mai puteam să mă ridic din pat și la un moment dat credeam că am COVID, dar am văzut că am gust și miros și atunci am zis că poate de data asta este în sfârșit timpul să stau în pace, să chiar să nu mai fac nimic și e mesajul pe care îl încurajez, să știm când să ne oprim și să ne luăm zile libere. Anul ăsta pentru glob în general a fost un an rău, pentru că au murit foarte mulți oameni, au fost foarte multe confruntări, au murit foarte multe celebrități, dar pentru mine, sincer, a fost un an bunice. L-am zburat prima oară cu avionul și a fost momentul în care m-am simțit liber și independent. Am mâncat la fast food-ul la care am vrut să mănânc de când eram mic, am vizitat Bucureștiul, am fost la Oradea cu prietenele mele. A fost un an în care m-am dezvoltat mult din toate punctele de vedere. Să nu fiu acolo pentru prietenii mei când au mai mare nevoie și să-i dezamăgesc. Am postat un TikTok în care pur și simplu am terminat cursul și am ieșit din conferință și am postat pe TikTok și efectiv am 600.000 de vizualizări, 83.000 de like-uri și am rămas surprins pentru că mi-a crescut contul foarte mult cu 3.000 de persoane noi pentru care sunt foarte recunoscător. Cumva de asta m-am apucat și de YouTube pentru a face un impact și a lăsa oamenii din exterior să vadă cum percepe un copil care vine dintr-un centru de plasament lumea, faptul că nu toți copiii din centru de plasament ajung, nu știu, să lucre în domenii foarte jos și că toți suntem egali. Deci consider că o să fac un impact și aș vrea să fac mai ales împotriva bullying-ului, aș vrea să fac, nu știu, diferența asta între sexe să nu mai existe. Deci sper să fac un impact, asta vreau în 2021. Să fiu undeva cu prietenii mei și, nu știu, să cânt cu cineva, adică ceva cântăreț, de exemplu de karaoke, să cântăm Locked Out of Heaven de Bruno Mars. Din străinătate ar fi Brendan Flynn și Cory Monteith, care a murit. Și din România, Irina Diaconescu. Zilnic cu o parte din ei și cu doi din ei vorbesc mai rar, dar și atunci când vorbim e ca și cum am fi vorbit zilnic. Deci, zilnic. How I Met Your Mother, Gilmore's Girls, The Family Guy, chiar The Boy Meets World, Girl Meets World, deci serialele vechi. Nu. Și consider că nu sunt pregătit, chiar dacă n-am avut niciodată. Anul 2021 vreau să-l axez foarte mult pe mine, pentru că până acum tot timpul am axat pe oamenii din jurul meu, tot timpul la evoluția lor, tot timpul să fiu alături de ei și în 2021 aș vrea să mă dezvolt pe mine și în momentul de față nu vreau o relație și sunt bine așa. Dacă mă întrebai asta anul trecut, spuneam că clar să devin profesor sau învățător, ceea ce acum clar nu este un vis de al meu, ci mi-ar plăcea să fiu designer de interior sau să organizator de petreceri. Cam asta cumva îmi place, cumva mi-aș pierde timpul făcând chestiile astea. Adică
aș alege să fac asta, dacă n-ar fi fost asistența socială. Da, consider că tot ce am făcut a fost o experiență de viață. Dacă nu aș fi trecut prin ele acum, sigur aș fi trecut, poate când eram mai trecut prin viață, adică poate pe la 25 de ani, și mai bine că m-am lovit acum decât mai târziu. Să apar pe o revistă prin care să susțină o anumită cauză, de exemplu împotriva bullying-ului, adică efectiv să ajut lumea printr-o anumită revistă să am prima mea ședință foto și virusul ăsta să dispară, adică efectiv să fie drum verde, efectiv să plecăm, să călătorim, să explorăm, deci efectiv să dispară virusul. Acum un an, pe vremea asta, luasem permis, am intrat la facultate, deja trecusem prin primul semestru, să fie mândru de el și efectiv să se relaxeze, că totul să fie bine, să se bucure de ieșirile cu prietenii lui, să iasă cât mai des și să asculte la oamenii din jurul lui, pentru că îi vor binele. Sper că ai slăbit. Sper că ai încercat tot felul de experiențe și sper că e fericit. Habar? Nu am. Am 7 cei mai buni prieteni. Am îi Ade, îi Nico, îi Andreea, la care zicem Pompi, îi Narița, îi Danela, îi Ana și Paul. Da, doar că când scrii Sava Iosif, tot timpul o să-ți dea un cântăreț care era mai de mult, un critic de muzică și eventual găsești doar rezultatul meu de la BAC, doar rezultatele mele de la admitere și mai găsești câteva poze pe care le-am pus pe Twitter acum ceva timp. Nu. Consider că anul trecut, chiar dacă eram mai plinuț, mai gras, cumva eram mult mai confident și, nu știu, anul ăsta, chiar dacă am slăbit, mă simt mai lipsit de confidență ca și anul trecut. 82. Să călătoresc anul viitor, să fiu fericit anul viitor și să mă redescoper pe mine. Dacă este din România, probabil persoana cu care aș vrea să colaborez ar fi Irina Diaconescu, pentru că ea m-a inspirat foarte mult să mă apuc de vlog, de fapt, și consider că colaborarea trebuie să fie cu persoane cu care tu te asemeni, adică persoane care aveți același punct de vedere, de exemplu, în anumite situații, și Irina Diaconescu susține foarte mult ceea ce susțin și eu. Larg? Foarte larg? Stilul 90? Cu toate acestea fiind spuse, acesta este jurnalul meu anual pentru 2020. Ideea jurnalului anual este de a posta în fiecare an, fix în ultima zi din an, evoluția mea, ceea ce îmi doresc pentru 2021. Alții, cum ar fi prietena mea Ade, scrie scrisori și le citește în fiecare ultimă zi din an. Eu vreau să fac aceste vloguri ca să împărtășesc cu voi dorințele mele, aspirațiile mele, prin ce am trecut, prin ce aș vrea să trec, ce aș vrea să se întâmple. Și să vă spun faptul că vă doresc sărbători fericite, un an nou fericit, plin doar de realizări, și îs convins că o să existe pentru toată lumea dificultăți, încercări, și chiar aș vrea să trecem cu bine, să treceți cu bine, și vă mulțumesc mult pentru tot. Să nu uitați că în ianuarie am plănuită pentru voi o surpriză foarte mare și urmează să vă spun, dar mai trebuie să așteptați până în ianuarie, când o să o anunț. Sărbători fericite, un an nou fericit. Ne auzim!